Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la știrile TV Giurgiu. Iată pe scurt principale subiecte ale zilei. Tot mai mulți copii din școli și grădinițe afectați de varicelă. Inspectoratul pentru situații de urgență Giurgiu, un deficit de personal. Reacții dure după eliminarea lui Cristian Marciu de pe scaunul de vice al Consiliului Județean. Alimentele de la Uniunea Europeană își așteaptă beneficiarii. După modelul stelei, CSM Dunărea Giurgiu este în căutare de stemă. Tot mai mulți copii și adulți au venit în ultimele zile la cabinetele medicilor de familie cu simptome de varicelă. Febra, durerile abdominale și senzația de greață sunt cele mai întâlnite stări pe care oamenii le acuză. Medicii trag un semnal de alarmă și spun că în perioada în care ne aflăm este una care favorizează apariția vărsatului de vânt. Varicela, cunoscută din bătrâni și ca vărsa de vânt, este o afecțiune provocată de un virus hepatic care acționează în special spre finalul sezonului rece, când imunitatea organismului este scăzută. Boala contagioasă este cel mai des întâlnită la copii, însă nici adulții nu sunt ocoliți de această afecțiune. Odată cu încălzirea vremii, numărul giurgiuvenilor care apelează la ajutorul medicilor de familie prezentând simptome de varicelă crește de la o săptămână la alta. Noi acum ne confruntăm cu o epidemie de afecțiuni datorate virusurilor varicelo-zosteriene. De ce spun așa? Pentru că pot să am o persoană în vârstă cu imunitate scăzută care face zona zoster și este cam același lucru cum este varicela. E important să spunem că orice persoană care nu a avut această boală infectocontagioasă poate să facă dacă în decursul vieții nu a încăpătat imunitate. Primele semne ale varicelei sunt stările febrile, indispoziția, durerile abdominale și senzația de greață. Apoi apar erupțiile. Acestea trebuie îngrijite cu produse pentru calmarea durerilor și a mâncărimilor. Medicii spun că este important ca micuții să aibă în permanență unghiile tăiate și mâinile curate, astfel încât să fie feriți de suprainfecții. Dacă la medicii de familie numărul celor care s-au prezentat a fost destul de mare, nu același lucru putem spune despre cei care s-au prezentat la secția de boli infecțioase a Spitalului Județean Giurgiu. De la începutul anului au fost fix două cazuri și niciunul dintre ele n-a necesitat internare. Unul provenea dintr-o familie care mai avusese încă vreo doi copii pe acasă bolnavi, deci e clar că a luat-o și celălalt. Iar celălalt era un puștiulică de vreo 9 ani care avea o erupție ușoară, un pic de temperatură, stare generală bună, nu vomita, n-avea diaree, nu durea capul. Și s-a tratat acasă, bine, mersi. Față de anul trecut sunt mai multe, mai puține? Doar mai puține. Anul trecut au fost mai multe, însă mai au timp să vină. Varicela apare pe tot parcursul anului, întâlnindu-se mai frecvent iarna și primăvara. Medicii spun că virusul ce cauzează varicela se transmite cu ușurință de la o persoană la alta. Conducerea Inspectoratului pentru Situații de Urgență Vlașca județului Giurgiu a prezentat astăzi în fața presei locale bilanțul pe anul 2014. Dincolo de cifrele care conturează acest bilanț, este de reținut faptul că în scurt timp inspectoratul ar putea organiza concurs pentru ocuparea numai puțin de 90 de posturi. Colonelul Marius Stancu, un puternicit inspector șef al ISU Giurgiu, a prezentat jurnaliștilor locali bilanțul pe anul 2014. Pe lângă datele cuprinse în bilanț la diversele capitole, colonelul Stancu a menționat faptul că pompierii giurgiuveni lucrează cu un deficit de personal de aproape 25%. Mai precis, un sfert din posturile inspectoratului sunt neocupate. Șeful ISU Giurgiu a precizat că sunt așteptate clarificări de la eșaloanele superioare pentru a se putea trece la ocuparea acestor posturi. Nu vă ascund faptul că în perioada imediat următoare inspectoratului nostru au fost repartizate spre a fi ocupate un număr de 90 de posturi vacante, dintre care 6 sunt de ofițeri, 84 de subofițeri. În ședințele de comandă de la nivelul inspectoratului s-a luat decizia ca în primă fază să fie ocupate dintre aceste 84, să fie ocupate absolut toate funcțiile operative și mă refer aici la colegii mei de la intervenție, urmând ca imediată apropierea dânșilor să fie ocupate și posturile care asigură suportul intervenției. Mă refer aici la partea de logistică, chiar și posturile de relații publice.
Pentru completarea posturilor vacante de la ISU Giurgiu va fi organizat așadar un concurs imediat ce vor fi definitivate toate condițiile de înscriere și participare. Cei care doresc să devină pompieri vor afla din timp data concursului, precum și toate aspectele legate de acesta. Am cerut o serie de clarificări la eșaloanele superioare, așteptăm aceste clarificări să ne vină negru pe alb. Singura neclaritate pentru noi o reprezintă în continuare baza de selecție, adică aprobarea dosarelor celor care vor să se înscrie. Odată ce avem acest răspuns, examenul în sine este foarte bine reglementat prin ordine de linie. Deci, în momentul de față, documentul care atestă desfășurarea concursului este anunțul care va fi postat pe site-ul instituției, site-ul IGSU și, de asemenea, acest anunț va fi distribuit și către presa locală. În ceea ce privește activitatea ISU Giurgiu din anul 2014, indicatorii din bilanță arată o eficientizare a activității aproape pe toate planurile. Pentru anul 2015, printre priorități se numără și creșterea gradului de instruire, în special prin exerciții de pregătire cu caracter practic. După aglomerația de săptămâna trecută, când unii giurgiuveni s-au îmbulzit pentru a-și ridica ajutoarele de la Uniunea Europeană, acum la cantina de ajutor social este liniște. Aproximativ 1300 de beneficiari sunt așteptați să intre în posesia pachetelor cu alimente. Acestora li se adaugă și cei de pe listele suplimentare care se pot prezenta de luni 26 ianuarie. Dacă săptămâna trecută, când sediul cantinei de ajutor social a fost stabilit ca singurul punct de distribuire a alimentelor de la Uniunea Europeană, giurgiuvenii s-au îngrămădit să ridice pachetele, acum s-a lăsat liniștea. Zilnic, foarte puține persoane se mai prezintă să-și ia ajutoarele. Din cei aproape 7300 de beneficiari, 1300 nu au intrat în posesia alimentelor. Ei rugăm să vină să prezinte la sediul Direcției de Asistență Socială din strada 1 decembrie 1918, numărul 83, pentru a-și ridica produsele, întrucât acum nu mai este aglomerație, dăm la toate literele, nu mai ținem cont de repartizarea pe litere, ci la toate literele. Giurgiuvenii care se află pe listele suplimentare, adică cei care au obținut dreptul de a beneficia de alimente după întocmirea listelor nominale, își pot ridica produsele de luni 26 ianuarie. Șomerii se prezintă cu carnetul de șomaj vizat la zi, copie și original. Originalul rămâne la dânsul, copia rămâne la noi. De asemenea, nu trebuie copie după buletin, decât în original ne uităm, trecem datele și înapoiem actul de identitate. Șomerii care sunt în căutarea unui loc de muncă se prezintă cu adeverință de la AJUFM că sunt în căutarea unui loc de muncă. Persoanele cu handicap, cu certificat de handicap, copie original și act de identitate, bineînțeles. Direcția de Asistență Socială precizează că în rândul beneficiarilor se află șomerii care au un venit mai mic sau egal cu 400 de lei. Giurgiuvenii sunt așteptați în continuare de luni până vineri, între orele 8-16, la sediul cantinei de ajutor social, pentru a-și ridica produsele alimentare stocate în câte două cutii pentru fiecare beneficiar. Compania Națională de Autostrăzi și Drumuri din România extinde sistemul de supraveghere video. Una dintre cele 15 camere care vor fi amplasate pe drumurile naționale va fi montată pe raza județului Giurgiu. În prezent, pe drumurile din județul nostru se află doar o cameră fixă și două mobile. 15 noi camere privind supravegherea video a rovinietei vor fi amplasate în puncte strategice, astfel încât șoferii să nu mai circule pe drumurile naționale fără a plăti tariful de utilizare a rețelei de drumuri naționale din România. Pe raza județului Giurgiu se află amplasată o singură astfel de cameră pe drumul național 5 în localitatea Călugăreni. Cei care au crezut că scapă de plata rovinietei s-au înșelat. În tot acest timp, CNADNR a dispus ca supravegherea drumurilor să fie făcută strategic cu ajutorul camerelor mobile. În momentul de față avem o singură cameră fixă care este montată în localitatea Călugăreni și mai avem încă două echipaje mobile care se deplasează prin rotație pe drumurile județului Giurgiu DN41, DN5, DN61, DN15. La începutul fiecare zi se întocmește un grafic și în funcție de acel grafic se deplasează în localitățile respective, Greaca, Remoș, Cușani și Vlașii. Pentru că în județul Giurgiu posibilitatea ca șoferii să ocolească videocamerele este foarte mare, compania de drumuri a dispus amplasarea unuia dintre cele 15 dispozitive pe unul dintre cele 7 drumuri naționale din județ. Cu siguranță va mai fi amplasată încă una pe DN5, pentru că este un drum important.
Până la sfârșitul anului, reprezentanții Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri din România doresc să mărească sistemul de supraveghere cu încă 8 camere. Șoferii giurgiuveni pot să răsufle ușurați pentru că există posibilitatea ca una dintre acestea să fie amplasată pe raza județului Giurgiu. Ieri în Consiliul Județean, Cristian Marciu a fost eliberat din funcția de vicepreședinte. Azi hotărârea a devenit nulă pentru că a fost atacată de către prefect pe motiv că nu ar fi legală. La unison, liderii PSD de la Giurgiu au ieșit și ei la atac și amenință cu ieșirea în stradă dacă cei care conduc Consiliul Județean continuă să încalce legea și să-și reprezinte propriile interese. Imediat după ședința extraordinară de ieri a Consiliului Județean, când Cristian Marciu a fost eliberat din funcția de vicepreședinte, liderii social-democrați de la Giurgiu și-au format apărarea, dar au și ieșit la atac cu declarații. Astfel, după discuții cu prefectul județului Nina Carmen Crișu în ceea ce privește legalitatea ședinței de ieri și a hotărârilor adoptate, s-a decis atacarea în instanța proiectelor care au suplimentat ordinea de zi. Și am făcut o adresă prin care am solicitat să fie atacate aceste puncte împreună cu grupul de consilieri. Și am solicitat telefonic să mi se pună și mie la dispoziție proiectele de hotărâre. Păi vreau să vă spun că este teroare, nu le dă voie nici... Deci eu nu am putut să fac rost de aceste proiecte. Am luat o filmare de la una din televiziuni pentru a vedea exact ce s-a întâmplat și mă uitam, efectiv, a fost bătaie de joc. La primul, când s-a făcut... Dacă ați fost atenți, au spus, avem vorumul total. Da, suntem 17 cu, în total și 16 cu prezent. Păi nu erau 16, erau 15, pentru că mandatul consilierului Matescu era atacat de către doamna prefect. Deci nici măcar și au început greșit ședința. Să fiți foarte atenți la aceste aspecte, deci sunt încălcări flagrante care le-a făcut Mustățean. Înlăturarea lui Cristian Marciu de pe scaunul de vicepreședinte al Consiliului Județean l-a făcut și pe senatorul Nicolae Bădălău să reacționeze dur la adresa lui Vasile Mustățea, acuzând că legea a fost încălcată total, iar instanța trebuie să facă dreptate, pentru că altfel tot PSD-ul de la Giurgiu va ieși în stradă. Supărarea mea e că a schimbat singurul om care putea și care a făcut ceva pentru județul ăsta în ultimii ani. Și păcat de Dumnezeu. E păcat de Dumnezeu. Dacă dumneavoastră mai aveți întrebări, dacă nu... Oricum, hotărârea e nulă de drept, domnul Marciu e în continuare vicepreședinte. Ideea e să vrea el, după umilința care a administrat-o unei ca nimeni, să se întoarcă înapoi să facă ceva pentru oameni. Cristian Marciu, principalul subiect din conferință, nu știe însă dacă mai vrea să fie vicepreședinte al Consiliului Județean Giurgiu. Umilința la care a fost supus la votul de ieri și faptul că actuala conducere a Consiliului Județean este incomodată de persoana care a adus peste 1000 de miliarde pentru județul Giurgiu sunt motivele care l-au determinat pe Marciu ca ieri după vot să elibereze biroul de vice de la Consiliul Județean. Există o perioadă în care trebuie să mă gândesc bine și să stau de vorbă cu cei care m-au determinat să rămân până acum și cu care să vorbesc în continuare și să luăm o hotărâre împreună. Și ăsta este grupul de colegi de aici din partid și mai ales grupul mare al primarilor. Pentru că munca a fost de echipă, iar aici prea multe laude mi s-au adus mie. Nu e adevărat. Munca a fost în echipă. Echipa PSD-ului și mai ales echipa primarilor. Ei sunt meritoși, primarii. Ei s-au luptat și noi am fost alături de ei pentru ca să facă proiecte, să mergem la minister, să le susținem, să obținem finanțare și în final să fie realizabile. Secretarul de stat Valentin Iliescu a vorbit și el în același cadru de bagabonțeală politică și de faptul că celor care conduc acum Consiliul Județean le este frică de faptul că politica s-a schimbat în administrație, iar județul se schimbă și el în bine, fără contribuția lor. Sunt mulți mafioți, mari afaceriști cu terenuri, consilieri județeni, care își văd de interesele lor, iar un om care își vede de interesele județului e mazilit și aruncat ca o măsă stricată. Așa ceva nu se poate. Se pare totuși că Vasile Mustățea nu va avea zile ușoare în perioada următoare. Potrivit senatorului Nicolae Bădălău, până sâmbăta viitoare, actualul președinte al Consiliului Județean Giurgiu va fi o poveste.
4 milioane de persoane care au îndeplinit formalități de frontieră, peste 2300 de sancțiuni contravenționale aplicate, mai mult de 20 de arme neletale, cartușe și materiale pirotehnice fără documentație legală. Acestea sunt numai câteva repere ale activității polițiștilor din cadrul Inspectoratului Teritorial al Poliției de Frontieră Giurgiu. Reprezentanții Inspectoratului Teritorial al Poliției de Frontieră Giurgiu au prezentat recent, în a doua zi acestei săptămâni, raportul activității instituției pe anul 2014. Bilanțul polițiștilor giurgiuveni a fost structurat pe mai multe capitole, conținând date plecate de la traficul general de persoane și mijloace de transport până la combaterea infracțiunilor privind traficul de droguri și cel cu arme și muniție, ori cu autoturisme furate. În data de 20 ianuarie a avut loc bilanțul Inspectoratului Teritorial al Poliției de Frontieră Giurgiu, în cadrul căruia șeful instituției, domnul comisar șef de poliție Ioan Daniel, a prezentat rezultatele polițiștilor de frontieră din subordine. Acesta a evidențiat faptele ilegale descoperite la frontieră în anul 2014, printre care s-a numărat migrația ilegală, infracțiunile economico-financiare, traficul cu autoturisme furate, traficul cu arme și muniție, dar și braconajul. În anul încheiat de aproape o lună, polițiștii de frontieră giurgiuveni au încheiat formalități de trecere a frontierei pentru un număr de 4 milioane de persoane, au aplicat aproape 2500 de sancțiuni contravenționale de aproape 350.000 de lei și s-au constatat peste 60 de infracțiuni de natură economico-financiară. De asemenea, au fost descoperite 22 de arme neletale, ceva mai mult de 170.000 de cartușe și importante cantități de materiale pirotehnice, toate fără documente legale. Aproape 420 de infracțiuni au constatat polițiștii de frontieră giurgiuveni în domeniul braconajului cinegetic, iar un caz semnificativ în domeniul combaterii migrației ilegale este cel legat de descoperirea peste 50 de persoane irachiene, siriene și afgane într-un tir încărcat cu varză. Drogurile de mare risc au făcut și ele obiectivul bilanțului în cauză, aproximativ 10 kg de heroină fiind descoperite la punctul de trecere al frontierei Giurgiu. Guvernul le dă o veste bună profesorilor. De anul acesta se reiau gradațiile de merit, ceea ce înseamnă că cei mai buni dascăli vor putea obține un plus de 25% la salariu. Pentru gradații vor putea aplica și cei din personalul didactic auxiliar. Profesorii vor primi mai mulți bani de anul acesta. Guvernul a anunțat că se reiau gradațiile de merit care se acordă dascălilor care au experiență de cel puțin 4 ani, rezultate deosebite și calificativul foarte bine în fiecare an școlar. Potrivit calendarului stabilit de Ministerul Educației, profesorii care doresc să intre în rândul beneficiarilor pot depune dosarul în perioada 2-20 martie, urmând ca rezultatele să fie publicate în luna mai. Cadrele didactice cu rezultate foarte bune la catedră își pot suplimenta venitul lunar depunându-și dosarele pentru obținerea gradației de merit. Vor primi un spor de 25% din salariul de bază doar acei dascăli care dovedesc implicare în activitățile de la clasă și care au obținut performanțe deosebite în cadrul competițiilor școlare ca urmare a pregătirii elevilor. În județul Giurgiu, 49 de profesori primesc gradație de merit. Bonusul se atribuie pe o perioadă de 5 ani, începând cu data de 1 septembrie 2015. Guvernul a modificat ieri prin ordonanță legea privind codul fiscal în sensul scutirii de la plata contribuției de asigurări sociale de sănătate a unor categorii de persoane. De asemenea, sunt aduse clarificări privind unele categorii de venituri pentru care nu va fi datorată contribuția de asigurări sociale de sănătate. Ordonanța precizează care sunt categoriile de persoane și categoriile de venituri exceptate de la plata contribuției de asigurări sociale de sănătate. Astfel, în codul fiscal vor fi menționate explicit următoarele categorii de persoane fizice care nu plătesc această contribuție: copiii până la vârsta de 18 ani, tinerii de la 18 ani până la vârsta de 26 de ani dacă sunt elevi, ucenici sau studenți, inclusiv absolvenții de liceu până la începerea anului universitar, dar nu mai mult de 3 luni de la terminarea studiilor, tinerii cu vârsta de până la 26 de ani care provin din sistemul de protecție a copilului, soțul, soția și părinții fără venituri proprii aflați în întreținerea unei persoane asigurate. De asemenea, scutirea de la plata contribuției de asigurări sociale de sănătate se aplică și pentru venituri obținute în baza unor legi specifice, după cum urmează: persoanele persecutate politic de fostul regim comunist, magistrații înlăturați din justiție pentru considerente politice în timpul regimului comunist, veteranii și văduvele veteranilor de război, luptătorii răniți în Revoluția din decembrie 1989.
Nu în ultimul rând sunt exceptate de la plata contribuției de asigurări de sănătate următoarele categorii de persoane dacă nu realizează venituri asupra cărora se datorează contribuția: persoanele cu handicap, bolnavii cu afecțiuni incluși în programele naționale de sănătate, femeile însărcinate și lăuzele. Pentru persoanele care au obligația plății contribuției de asigurări sociale de sănătate, baza lunară de calcul a contribuției este condiționată de un plafon minim, respectiv de valoarea salariului minim brut pe țară, stabilit prin hotărâre de guvern. Muzician de renume, component al formației Guns N' Roses, compozitor, baterist și vocalist, Steven Adler s-a bucurat alături de camarazi de succesul dobândit de trupă în apropierea anilor 90. După o vreme, drogurile afectează sănătatea și activitatea americanului, care strică relațiile cu ceilalți componenți Guns N' Roses și cariera bine conturată alături de aceștia. Adler, Steven Adler, născut Michael Coletti la 22 ianuarie 1965 în Cleveland, Ohio, este toboșarul, compozitorul și vocalistul cunoscut mai bine ca baterist al trupei hard rock Guns N' Roses, formație împreună cu care americanul, cu tatăl italo-american și mama de origine evrească, obține un real succes la nivel mondial către sfârșitul anilor 80. Steven vine în trupa cofondată de vocalistul Axl Rose la puțin timp după întemeierea acesteia, înlocuindu-l pe Rob Garner. Adler pleca în schimb de la Road Crew. Repetițiile cu noul membru al trupei începeau pregătindu-se marea intrare pe scena muzicală a lumii. La circa 2 ani de la întemeierea trupei și venirea lui Steven la Guns N' Roses, trupa lansa albumul de debut în iulie 1987, Appetite for Destruction, care, în câțiva ani, se vinde în peste 28 de milioane de exemplare, din care 18 milioane numai în Statele Unite. În SUA, acest lucru însemna cea mai bună vânzare a unui album de debut. Timp, Adler absentează din ce în ce mai des de la repetițiile și spectacolele trupei, drogurile pun stăpânire pe talentatul muzician, astfel că în 1989 trupa Guns N' Roses hotărăște înlocuirea toboșarului cu Don Henley. Oficial, Adler este concediat în iulie 1990, iar întoarcerea sa la Road Crew se dovedește neinspirată și fără șansă de succes. În plus, consumul de droguri îi creează din ce în ce mai multe probleme. Iată acum și principalele informații din sportul giurgiuvean. Bine v-am regăsit la știrile din sport. Următorul președinte al Astrei ar putea veni chiar de la Rapid București. Astra Giurgiu a remizat alb cu FC Simurgh în cantonamentul din Turcia, iar Oleg Protasov a avut în probe doi fundași. 400.000 de euro este suma pentru care Metalist Harkov l-a transferat pe Bucarest Sadat.
În cantonamentul din Antalya, Astra Giurgiu a efectuat al doilea meci de pregătire în compania echipei FC Simurg din Azerbaijan. Partida a avut puține faze de poartă, iar rezultatul a fost 0-0. Pentru Astra au debutat doi fotbaliști pe care Oleg Protasov îi are în probe. Uzin Ndoye este un fundaș central senegalez în vârstă de 23 de ani, care a evoluat ultima oară la Red Star Bruxelles în Liga a doua din Belgia, în timp ce al doilea fundaș, Florin Anițoiu, provine de la Metalul Reșița din Liga a doua și evoluează pe banda stângă. Bucari Sadat, cel de care Astra Giurgiu s-a despărțit ieri, a semnat o înțelegere cu o echipă din Ucraina. Metalist Harkov a plătit suma de 400.000 de euro pentru serviciile lui Bucari Sadat, cel care a sosit la Astra în 2012 liber de contract. La Astra Giurgiu se pregătesc noutăți la nivelul conducerii clubului. Postul de președinte lăsat vacant de Narcis Răducan ar putea fi preluat de un fost manager general al Rapidului. Claudiu Popa este favorit pentru a prelua președinția clubului giurgiuvean. Claudiu Popa a fost ultima oară director general la Rapid București, iar mai înainte de asta a fost șeful unor comisii din cadrul LPF, având specializare de jurist. Campioana județului Petrolul Roata Cartojan se pregătește de returul Ligii a 4-a. Petroliștii vor efectua în luna februarie un cantonament, iar sâmbătă au un meci amical. Echipa antrenată de Ștefan Udroiu nu regretă despărțirea de Cosmin Anghelin, care a ajuns la Arsenal Malu. Ocupanda locului 2 din seria de nord a Ligii a 4-a, Petrolul Roata Cartojan și-a reunit jucătorii la antrenamente sâmbătă trecută. Echipa campioană a județului are ca obiectiv apărarea trofeului cucerit sezonul trecut. Jucăm play-ul. Să câștigăm de un campionat. Asta ar fi. Dacă se poate să jucăm și barajul să-l câștigăm, poate mai bine. Am putea să mergem și mai departe. Formația din nordul județului are un lot omogen care nu a suferit modificări majore în pauza de iarnă, iar președintele petroliștilor spune că ar dori să completeze efectivul cu încă 3 jucători. Deocamdată am avea nevoie de 3 fotbaliști, sincer să vă spun. Aș avea nevoie de un fundaș central ca să acopăr zona, un mijlocaș și un vârf, care aș avea nevoie ca să le am pe toate acoperite, să nu mai am probleme. Campioana județului s-a despărțit de fostul capitan al echipei, Cosmin Anghelin, cel care în prezent s-a alăturat deținătoarei cupei județene, Arsenal Malu. Petroliștii consideră că nu este o pierdere pentru echipă. Pentru Petrolul nu este o pierdere, e pentru el pierdere. Pentru noi nu. Că noi tot turul a jucat fără el. El a jucat decât la două meciuri, Codișorul și Murcia la noi. Și restul n-a jucat nimic, tot turul la noi. Petrolul Roata Cartojan se luptă pentru prima poziție în clasamentul seriei de nord cu Zmei Ogrezeni, cu care se află la egalitate de puncte, și cu Argeșul Mihăirești, care au un punct, dar și o partidă în minus față de campioana județului, care ocupă în acest moment locul 2. Zmei este, să știți că au niște jucători cu mai apropiați valoric și un lot foarte bun. Omogenitatea spune cuvântul la Zmei Ogrezeni. Antrenorul Petrolului, Ștefan Udroiu, își va testa jucătorii în primul amical din acest an, sâmbătă, cu echipa de fotbal din Videle. În perioada 5-8 februarie, petroliștii vor pleca în cantonament la Poiana Brașov. Clubul sportiv municipal Dunărea Giurgiu vrea să își împrospăteze imaginea. Oficialii grupării giurgiuvene s-au hotărât să aleagă o nouă stemă pe placul suporterilor. Dunărenii au deja câteva propuneri pentru viitoarea stemă, dar și suporterii sunt invitați să vină cu idei noi. Dacă până și cel mai vestit club de fotbal din România, Steaua București, a schimbat stema, de ce nu ar face același lucru și Dunărea Giurgiu? Motivele însă nu sunt aceleași. Șefii grupării giurgiuvene doresc să împrospăteze imaginea clubului prin adoptarea unei noi embleme care să reprezinte CSM Dunărea Giurgiu. Domnul președinte a fost cu inițiativa, am discutat împreună asupra acestui aspect și am hotărât că e în regulă ca și club să avem și noi o siglă ne reprezinte. Dunărenii au propus deja pentru suporteri 6 steme, iar fanii sunt așteptați.